soare. Iar dacă în viață nu-i doar soare, nici nu mai flori pe a ta cale, și dacă crucea grea îți pare, povara ta că e prea mare, singur te vezi și părăsit, neînțeles, neprețuit, tu să nu cazi de oboseală, ci cu încredere totală trăiește-ți viața de credință, te luptă pentru biruință. Te îndemn speranța să nu-ți pierzi, în Domnul poți să te încrezi. Te roagă să fii mărturie, în noapte, o lumină vie, să afle ce-i prinși în păcate, târâți de cel viclean la moarte, că pot de vor să se oprească, de patim să se pocăiască, trecutul lor iertat să fie, prezentul, har și bucurie. Te rog, oricât ți-ar fi de greu, nu-L părăsi pe Dumnezeu, să nu te întorci la ce ai lăsat, la vechea viață de păcat. Acolo, calea-i largă tare, însă te duce la pierzare. De aceea fi om hotărât, nu mai iubi cei de urât. Rămâi statornic până la moarte, în cer cu sfinții să ai parte. Iar când ispita ta e mare și ești cuprins de supărare, adu-ți aminte de Iisus, cum biciuit pe cruce pus, scuipat de oameni și hulit, de cei mai mulți batjocorit, în chinuri grele se ruga, cerând iertarea lor și a ta. Mult a răbdat și a pătimit, de dragul nostru s-a jertfit. Veghează dar, mereu fii treaz, în bucurie și în necaz, fă-ți timp ca să te rogi și să citești, din casa Domnului să nu lipsești. Fii în slujire implicat, mai plin de râvnă, devotat. Tu din greșeala ta învață și din a altora povață. Privește țintă la Hristos, pe El urmează-L credincios. Amin.